Bună ziua și bine v-am regăsit la un nou episod pe acest canal. Astăzi o să facem un challenge pe Free Fire. Avem voie să jucăm numai un MP. Celălalt, dacă alege altă armă în afară de UMP, eu trebuie să joc cu pumnii. Hai să dăm drumul la treabă. Intrăm în meci la lup singuratic. Am făcut și o platină 4. Am jucat. Haideți să vedem ce. Deci, UMP. Stați că n-am semnal. Numai UMP. N-am net. Deci, UMP, da? Jucăm UMP. Să vedem dacă știm să jucăm. Mi-mi place să joc UMP-ul. Acum cred că ăsta mă bate din spate. Am pus un glue. Nu știu de ce l-am pus, dar l-am pus. Deci asta vine. Și 1-0. M-am dat numai de ca but. Nu știu și o să dau în cap. Am fost meciul ăsta, că era să mor. Haideți să facem și noi multe like-uri. Hai bă, mai 4 abonați cu nu le arătați voi nimeni. Ia uitați. Haideți bă, că putem să facem multe like-uri și mulți abonați. Dacă... Bine, asta dacă vreți voi. Așa, nu putem. Ia să vedem ce alege asta. Da, numai sniper. Bun, ce să facem? Sigur ne bate din spargi 2 runde cu sniperul. Că eu nu le-am cu pumnii. Trebuie să mergem pe aici. Mergem pe aici ca să nu n-am semnal. Netul lumii. Netul lumii nu știu ce are. Hai să vedem dacă putem să-l batem cu pumnii. Unde te-ai dus, șobolane? Vino cu. Vino cu. Nu, că te spar. Te spar, te spar, te spar. La spar! Nu mai cap. Nu mai cap i-am dat. Hai să vedem dacă putem și tura asta. Să-i dăm numai cap. Uitați-l cum stă acolo șobolan. Șobolan. Dar nu-l văd eu pe el. De nu-l bat eu șutura asta. Ascultați-mă. El crede când dă cap, el acum, el așa visat. De el nu știe că eu sunt partea asta. Lângă dânsul. Și-i dau numai capul, așa frumos. Și l-am spart de 4-0. O să jucăm vreo 3 meciuri. Vedem. Ia să vedem. Eu aleg, n-am voie să aleg UMP. Păi nu știu să aleg. O să aleg arma asta și o să joc cu pumni, ca altceva n-am ce să fac. Asta cum bun. Bună, dar n-avem voie. UMP-ul peste 2 runde. Haideți să vedem. Îl spargem pe ăsta. Sau ăsta e Africa și îmi dă țeapă. Nu e Africa, asta ce e bine. Să scrieți voi în comentarii ce care e arma voastră preferată. Da, păi, toate butoanele. Da, nu mai merge aici. Ei. Așa, bun. Îl bat pe ăsta. Vino ca șobolane, unde fugi? Șobolane! Te spar, te spar, te spar. Da, vino cu a. Fuge. Ți-i frică. Mamă, ce cap mi-o da. A, primul 4-1. Bă, ce rău e. Ăsta, tura următoare, nu o să aleagă UMP, o să aleagă altă armă. Așa e, noi încercăm challenge-ul Free Fire, cred că numai Free Fire o să jucăm de acum.
pe acest canal. O să joc cu prietenii în viitor. Bă, dar nu pot să-i dau și eu în cap. Bă, vin în cap. Bă, tu mai tare mult pe mine. Ești rămcitule. Și ești tu. Bă, vin în cap. Mamă, ce mă bat. Cred că mă bate și rundele viitoare. Că nu o să alege UMP. Stați, hai, te rog, alegi UMP. Te rog. Nu, tigă. Nu vreau. Bun. Mai avem 2 runde de jucat cu pumni. Hai să jucăm. Ce o să fac? Hai, cu pumni. Și o să facem cu mai multe arme. Scrieți în comentarii cu ce armă. Uită-l. Bă, foai. Ce să fac? N-am nicio șansă. Hai, bă, să-l batem și pe ăsta, poate putem. Bun. Unde ești, șobolane? Sper că nu dai ștura asta cap, că nu mai vreau. Șobolane, unde te-ai ascuns? Unde te-ai dus cu șobolane? Eu nu te găsesc. Aha, acolo trebuie să mă ascund mai așa, mai pe șobolaneală. Mai bine. Ia, unde e șobolan? Dacă îl prind pe șobolan la un colț, îi dau în cap. Uite-l. Ce șobolan. Și el. Eu că așa e prost. Buia! Buia! De acum o să încercăm să postăm în fiecare zi Free Fire. Da? Free Fire. În fiecare zi la 10 o să postăm pe canal cu Free Fire. Mai dăm un meci la lup singuratic. Hai să vedem. El alege. Te rog, Doamne, să aleagă UMP. No, digă. Păi mă sparge ăsta. Poate o să spune nici nu asta la duo, dar aveam prieteni care au spus că joacă, dar nu mai joacă. Adică... Ce să fac? Ai, bă, te rog să fii slab. Te rog să fii slab. Ia să dăm și mie. Bă, drăguț. Bă, dacă dai cap, lasă-mă să te bat. Te bat. Bă, unde ești? Vino încolo. Bă, timp, tu vrei, da, timp. Vezi și timp îți dau eu ție. Numai timp îți dau. Numai timp îți dau. Hai, să mă batezi. Nu-i corect, trebuia să fac timp cu dâns. Bă, dar de ce n-am făcut timp? Trebuia să fac timp. L-am trădat. Vechi. Hai, bă, că putem să-l batem pe ăsta, că e slab. Trebuia tura următoare, dacă n-aleg UMP, îl sparg. UMP-ul, eu sunt cel mai tare. Da, glumesc. Hai, bă, nu mai faci timp. Nu mai faci. Te-ai enervat pe tine. Te-ai enervat pe mine. Ce bată. Foaile. Cu ăsta n-am nicio șansă. Dar măcar o să aleg UMP. UMP-ul. Să alegem frumos. Și măcar astea 2 runde să câștig UMP-ul ca să fie 2-2. Hai, bă! Hai că le câștig de ce. De la 4 nebuni. Bă, nu l-am văzut. Hai că-s bot. E direct cel mai mare bot. Bot. Da. O să râdeți de mine. Da, na. Ce să vă fac? Sunt bot. Glumesc, nu sunt bot, dar nici nu sunt mai... Mamă, și am dat acolo. Hai, Nico. Hai, șobolani. Nu vii la... Luptă tot încărcătorul. Da.
tot încărcătorii. Pe care e 3 la 1, nu mă fac gerușunile 0. Da? Nu mă fac gerușunile la 0. Da, și alegi. Fosa, așa. Mă rupe, vă dați seama de la apropiere. Păi, și avem eu, da, n-am nicio șansă. Pum, să-i dăm în față. Doar să-i dăm câteva capuri și să-l rupem, da. Șanse foarte puține. Uitați-l, domnule, cum stă acolo, că nu s-ar duce la încolo. Să-i dau niște capuri. Unde a fost acolo? Le-am văzut. O să te fac. Bătaie. Băi, de ce nu i-am dat? Bă, de ce nu dai tu? De ce nu dai tu pârvă? De ce ne-ai furat-o? De ce? Bă, ce fi? Bă. Nu știu, da. Asta o să cu cabola. Faci cu pumnia? Faci cu pumnia? Faci cu pumnia? Faci 4-1. Asta mă sparge. Ce să faci? Nu stai și în pum. Și jucăm. Deci, dacă m-am prostit, dar o să postăm în fiecare zi la 10 dimineața, nu noaptea. Că astăzi o să postez în noaptea, îmi doresc să mă rupe. Dacă nu mă rupe, să vede că e 61, mi-am luat cea mai mare înfrângere. N-am mai văzut așa înfrângere. Deci, nu mai. Team full. Hai, mai jucăm ultimul meci. Să vedem. Câștigăm sau... Hai, dă, Doamne, să aleg eu primul. Merg pe direct. Și poate îl spargem pe ăsta. Dai, Doamne, să-l bat pe ăsta. Dacă îl bat. Pe care avem 2 buiafuri și o înfrângere pe episod. Așa e bine. Haide! Să-l rupem pe ăsta. Uite la cum stă acolo, mă mișc ca un bot. Uite la el. N-are net. Cred. Hai că n-are net. Tot încărcătorul. Tot încărcătorul 1-0. Măcar joc cu mine, măcar și 2-0 ca să am de unde pierde. Dar nu ca aia sus și partea aia. Din aia șmecher care nu ori. Tot încărcătorul. 2 capuri acolo un pic. Tot încărcătorul. Nu știu unde să mut asta ca să nu deranjez, să nu stai. Ia zi. Shotgun. Bă, dar numai shotgun, alegeți. Eu o să joc cu pumnii și cu asta. Pum. Așa. Perfect. Pum. Jucăm cu pumni. Dacă trebuie să jucăm cu pumni, jucăm cu pumni. Să mă duc la apropiere de tânsa, dar nici chiar să mă bate de mărul pe el. Hai cu pumnii. Hai, domnișoară, sau și ești tu. Cred că ești băiat, dar joci cu de domnișoară, că ți-e frică de mine. Nu să aici. Te sparg, te sparg. Nu mă bate, fă, mai lasă și pe mine să mă bate un pic. Lasă. Aoleu, te-am luat 5 damage, uaa, ce mult. Uaa, uite, să-i dau la cap, nu știu ce să-i fac, cop, bă, veneam cap. Hai să vezi. Îmi dau și... Nu cred că a fost cel mai bun. Ba da. Ei n-am coasă de ce stai 2 pumni în cap. Ce te leșine. Băi, și mi-a dat. 2-1.
Vedeți, n-am net. Vedeți că mă chinui aici, dați voi un like acolo. Un subscribe, nu vă lăsați. Mă vedeți? Vreți să mă ajutați să câștig cu pumnii? Hai, like-ul. Vă bate de asta cu mă. Nu batem dacă leu 2-2. Cu MP-ul nu putem să-l alegem, așa că tot pune să aleg o armă slabă. Nu. O armă slabă și să aleg eu slabă așa. Dar n-am și, o să aleg Macu. Aia asta, nu știu. Nu știu, asta o aleg. Haideți care deja 15-16 minute episodul și ne lungim prea tare. Nu e pe hai, nu dar e prea părăitoare arma. Așa că dacă m-ați înțeles că asta fuge, nu mai stă. Uzi să vezi ce-ți dau eu ce dacă fuge. Uzi, ți-i fric. Asta fuge. Ți-i fric. Mă pot să-mi dau fric. Nu că vine pe mine, nu stă. Ba, dar nu pot să o dinerez. Dacă nu înțelegi că nu poți să te nimerezi. Unde fugi? Cred că o să avem 2 înfrângeri pe episodul ăsta. Și nu-i frumos așa la oameni. 2 înfrângeri, fumbuia. Nu-i frumos. Da, na. Ce să faci? 2 înfrângeri. Dacă aș juca eu cu arme... În episodul următor, nu știu ce idei o să avem, dar idei fain. Poate tot idei de genul, dar cu altă armă. Da, mă rup. Ce să-i fac? Că dacă mă rup. 17 minute, un pe. Cum am pe. Un MP te rog. De capul meu. Am crezut că eu aleg, dar am uitat că am ales. Și așa cum am măsaj, vă dați-mi. 2 înfrângeri pe episodul. Dar nu-i frumos. Nici deloc. 2 înfrângeri. Băi, 2 înfrângeri pe episod, nu-i frumos. Nu, nu fie și mă bagi. Foai, 2 înfrângeri, no, my god. Închidem videoclipul. Nu-i frumos, 2 înfrângeri, sunt buia, da, da, asta este. Asta este, ce să fac. Eu ăsta am fost. Ne revedem tura următoare. Pa, bă!